Ia să vedem o măță care se antrenează pentru filmul Misiune Imposibilă. Iar acum una care vrea să treacă pe la aeroport, nedetectabilă, într-un pahar. Uite și o balerină, și ce frumos și aici este gimnastică. Și tot la proba de gimnastică, ce salt, și la karate, să avem olimpiada aici, uite-o pe asta. Sus, facem un parcur frumos. Asta a crezut că la un portal, a vrut să treacă în altă dimensiune. Bă, ce faci, mă, acolo? Miau! Miau! Iubirea mea, vino să te sărut, noaptea anunții. De fapt, mai mult pare ziua. Nu, ne-am fricat, bineînțeles, dar speriat de o pisicuță mică. Da, parcurul continuă, tot se pregătesc, chiar și asta încearcă pentru Misiune Imposibilă, să treacă prin tuneluri. Asta se antrenează pentru următorul film cu Rocky. Și acum, stânga-dreapta și atac! Ui! Ce cauți mai aici de aici? Dar să mă ascundeți cetar să nu mă vadă mami că am băut tot laptele din frigider? Oh yeah, shake it, bitch! Vreau să zic, dansează pisicuțo? Miau, ce face stăpânul meu? Tu și pe asta s-a aruncat în cutia de gunoi sau ce e? Și acum, un salt de karate. Ua! Uite, Bulina, nu caci. Aia din dreapta, nu prea are formă fizică, ia uitați. Și dă și ea rămâne în urmă. Doamna, sunteți cam grăsuță, mai trebuie să vă antrenați. Mami, știi cumva unde mi-am lăsat manualul de matematică? Nu-mi găsesc cărțile. Și acum, pregătire din nou pentru Misiune Imposibilă. Sau, cum zice, agentul 007 sau agenta, cu o fi pisică. Agenta 007 se pregătește pentru următorul ei film. Vino încoace, iubirea mea, să ne căsătorim sau poate să te mănânc, nu știu, una din două. Priviți la pisica asta, sără din înălțimea aia și nu are nimic. O să vedeți că fuge după aia. Tare, nu? Ce bine se descurcă asta, mai bine decât un om. Asta și-a găsit o prietenă în oglindă, parcurul continuă. Și acum, Misiune Imposibilă. Bye bye! Vă mulțumim că v-ați uitat, nu uitați, de fapt vedeți pe ecran. Și vedeți că avem și un playlist cu jocuri.